Bine vă regăsesc! Sunt Constantina cu povești și astăzi o călătorie în grădina verii din seria Spice 16, un nou loc în galaxia mea interioară, jurnal de schimbare, transformare și metamorfozare. Astăzi am scris o nouă povestire, o nouă poveste terapeutică și vă invit pe fiecare dintre voi să parcurgeți cu inima, să ascultați cu urechile sufletului și prin puterea imaginației să pătrundeți în poveste prin ochii sufletului. Într-o lume măcinată de frică, în tumultul vieții cotidiene, prinși de cele mai multe ori în relații care rod sufletul, nu mai trăim cu adevărat. Ducem o viață surogat, paralelă cu viața adevărată care ne-a fost dăruită de Creatorul ei. Nu destinată, dăruită, darul vieții. Viața ca dar și în dar. Destinul, chiar dacă se crede că e o pedeapsă de la Dumnezeu, și îl face omul singur, prin fiecare gând, prin fiecare alegere pe care o face. Rulează-ți filmul vieții de până acum. Vezi ce a fost, cum a fost. Crezi că destinul, că soarta sau tu care ai ales, tu care ai făcut, tu care ai gândit, tu care ai posibilitatea, clipă de clipă, să schimbi. Nu e nici greu, nici ușor. E cum percepem. Și schimbarea impresiei aduce o schimbare a expresiei, spune Neville Goddard. Aseară, într-un podcast, am auzit expresia, mi s-au aprins beculețele, wow, chiar așa să fie? Pentru că impresia pe care noi o avem aduce schimbarea expresiei în manifestare. Impresia este dată de suma elementelor care ne construiesc și ne coordonează. Prin și cu ele noi percepem viața. A schimba impresia pe care noi o avem despre ceva, facem un prim pas în schimbarea unui obicei, a unui mod de a percepe ceva. O schimbare cât de mică în interior va aduce o schimbare a impresiei și implicit a expresiei. Schimbarea impresiei, da, aduce o schimbare a expresiei și înseamnă mai mult. Felul în care gândești și simți îți modifică direct comportamentul, fața și corpul. Dacă ai impresie de frică sau stres în interior, corpul tău va avea o expresie de încordare în exterior. Umeri lăsați, sprâncene încruntate, vocea tremurată. Dacă schimbi impresia cu una de siguranță și încredere, fața ți se luminează instantaneu, zâmbești, iar postura corpului devine dreaptă și relaxată. Ei. Dar acum, faci schimbarea? Credeți că e greu? E ușor? Este o alegere, dragilor, și cel mai mare ajutor pe care îl avem este cel din natură. Acolo creația este nealterată, acolo divinul vorbește, susține, dăruiește, curăță trupul istovit de hărmălaia lumii moderne. În natură, restaurăm nu doar trupul, ci întreaga ființă. A restaura e ca și cum te apuci să renovezi o casă veche, valoroasă.
Cuvântul a restaura înseamnă, în sensul lui principal, a aduce ceva într-o stare proaspătă, înapoi la forma, frumusețea sau valoarea lui de la început. Pe scurt, înseamnă a repara și a reface cu mare atenție. Restaurarea ființei înseamnă procesul de vindecare, reconstrucție și curățare a tot ceea ce tu ești pentru a te putea întoarce la starea ta naturală de pace, bucurie și armonie. Unde putem face asta fără a ști cum se face? În natură. Acolo este altarul natural al lui Dumnezeu. Acolo coruri de îngeri cântă permanent. Acolo, în pântecul pământului, este focul cel viu ce dăinuie de la începuturi. În natură este singurul loc în care nu plătim terapie, nu datorăm nimănui nimic decât nouă înșine. În natură, fără a ști cum, se întâmplă resetarea, reconstrucția, restaurarea, armonizarea întregului. Elementele naturii, care nu și-au rătăcit darurile, au puteri magice asupra trupului nostru și nu doar asupra lui. Aici, în grădina verii, la nivel de suflet și spirit se face comuniunea și comunicarea. Poate, la prima vizită în altarul naturii, nu simți mare lucru în corp, dar cu siguranță, în interior, dobândești o stare de bine. Iar această impresie aduce schimbarea expresiei. Natura reconectează omul la naturalețe. Există acum tot felul de terapii moderne care se fac în pădure și pe care se dau bani mulți. Ce să-i faci? Am ajuns să plătim aerul pe care îl respirăm. Exemple de terapii moderne practicate în natură: baia de pădure, terapia prin respirație, împământarea, silvoterapia, terapia prin îmbrățișarea copacilor, terapia prin sunet care se face în pădure sau în natură. Prima dată facem bani să avem, apoi dăm bani să ne avem pe noi înapoi. Aici este marele zbucium al omului modern. Aleargă să facă bani, se pierde pe el. Aleargă după el să se recupereze, să se restaureze, să se regăsească. Cu regăsirea nu e mare lucru pentru că ne pierdem pe drum de când ieșim din pântecul mamei. Nu știm cu adevărat cine suntem și de aici tragedia vieții, crezând că e destinul, pedeapsa divină, dar o pedeapsă mai mare decât cea pe care ți-o dai tu ție nu există. Ce se întâmplă în natură? Comunicarea se face la nivel de spirit, al tău cu al plantelor, al tău cu al copacilor, tu cu pământul, tu cu cerul, fără interacțiunea betoanelor. Nu mai ești un vizitator, devii una cu totul. Contopirea spiritului. Ce se întâmplă? În oraș ești separat de exterior prin pereți și asfaltul care este peste drumuri, peste pământ. În pădure, granița dintre tine și natură dispare. Nivelul de spiritul tău își recunoaște propria casă. Pământul te simte, iar tu îi simți pulsul. Se întâmplă fără ca tu să știi cum se întâmplă. Începi să înțelegi că nu doar privești pădurea, ci ești o parte vie din ea, la fel ca un copac sau o pasăre. Dialogul tăcut
al liniștii, pacea ca un limbaj comun al omului și al naturii. Ce se întâmplă? Orașul îți bombardează mintea cu gânduri străine și griji legate de viitor. Natura trăiește doar în prezent. La nivel de spirit, când taci în fața unui copac, spiritul tău preia vibrația lui de stabilitate. Plantele nu folosesc cuvinte, ele comunică prin stare, prin tot ceea ce ele sunt, prin vibrația lor înaltă. Această tăcere adâncă devine un dialog spiritual în care tu pui întrebări interioare, iar natura îți răspunde prin claritate și liniște și chiar aduce răspunsuri pe care tu le poți auzi în locurile unde ai făcut liniște în tine. Pentru că degeaba natura îți dă un răspuns dacă el nu are loc unde să intre în tine. Și atunci începi să faci loc în tine, să faci curat, să debarasezi pentru a putea primi mesajele care ți sunt dăruite clipă de clipă. Curățarea și reîncărcarea energetică. Schimbul de viață. Ce se întâmplă? Betoanele blochează și rețin energiile stagnante, neschimbate. Natura curge și se primenește în fiecare secundă pentru ochiul care este deschis să o vadă. La nivel de spirit are loc un schimb liber între spiritul tău și cel al naturii, al pământului și, da, chiar al cerului. Tu lași în pământ oboseala, durerea și toate impresiile grele acumulate în timp. În schimb, prin respirație și prezență, absorbi viață pură, lumină și forță brută direct de la sursa creației. Brazii și coniferele au o forță unică de a curăța sufletul. Ei atrag ca un magnet afară din corp, din noi, din structuri, tristețea, frica și oboseala, care sunt adunate în corpul tău. Descărcând toată această greutate, noi ne eliberăm și ne întoarcem mai ușor la viața noastră cotidiană în lumea modernă. În schimbul a ceea ce tu lași acolo, în natură, cu intenția de alchimizare și metamorfozare a celor ce se descarcă din tine, pentru că pământul și natura nu este groapa noastră de gunoi. Dar, în schimb, tu primești de la copaci o energie curată și puternică ce îți îmbracă întreaga ființă. Această energie dăruită de copaci, de natură, funcționează ca un scut protector în fața stresului din jur și a energiilor, a tot ceea ce vrea să-și găsească în corpul nostru o gazdă. Atunci când respiri aerul lor curat și plin de rășină al brazilor, da, simți cum mintea se liniștește instantaneu. Parcă o lumină proaspătă îți deblochează respirația și îți redă bucuria de a trăi. Fiecare dintre noi are un drum deja deschis în față pe care merge. Un drum numit viață, dar adevărata viață începe când tu alegi să mergi pe cale, pe o cărare de cele mai multe ori este o cărare,
iar cărarea este cea care te conduce pas cu pas către casa sufletului tău, unde tu te întâlnești cu tine. Nu este autostrada, nu sunt drumurile naționale, ci sunt acele cărări ascunse, poate printre brazi, poate prin alte locuri. Și până când tu nu găsești cărarea, ești doar speriat, rătăcit și debusolat. Cum am pășit pe cale, cum am găsit cărarea, am numit seria postărilor Jurnal de schimbare, transformare și metamorfozare. Dar aici, în acest jurnal, dacă tu alegi să începi de pe acum, nu scrii cu orice fel de cerneală și penel. Scrii cu tine însuți, iar scrierea cu tine însuți, Nikita a numit-o hemografia. Și vă las aici cu drag un fragment din această frumoasă scriere a lui Nikita cu el însuși. A venit îngerul și mi-a zis: de atâta mar de vreme te veghez ca să ajungi om de știință. Și tu, până acum, nu ai inventat nimic. Cum să nu? Am inventat. Numai că știința pe care eu am creat-o este atât de subtilă încât uneori se confundă cu firescul. Ea se numește hemografia, adică scrierea cu tine însuți. Vă invit, dragilor, să vă începeți propriul jurnal de schimbare, transformare și metamorfozare. Puneți-vă pe voi într-o nouă stare care va aduce noi impresii și va schimba vibrația din interior. Crearea a noi impresii despre ceva sau altceva va schimba expresia, va schimba lumea exterioară. Eu, Constantina cu povești, vă mulțumesc, vă onorez pentru că sunteți aici alături de mine pe acest canal și în această comunitate. Te rog, like and share pentru această postare dacă simți că rezonează undeva cel puțin un rând cu tine sau câteva cuvinte.